Parcă aici ar trebui să-mi termin discursul, dar astăzi, în fața dumneavoastră, pentru că tot am spus că sunt hotărât să-mi apăr mandatul, fără ca neapărat să angajez și partidul, asta este treaba mea și am suficientă energie să o fac. Am văzut s-a vrut un atac al plagiatorului Victor Viorel Ponta legat de regimul negru sau ceva de genul ăsta, regimul Băsescu și dezastrele care s-au întâmplat. Vreau să clarific în fața dumneavoastră acest așa numit regim. Deci din 10 ani, 4 ani prim-ministru am avut pe Călin Popescu-Tăriceanu, actualul aliat al domnului Ponta. 2 ani și 8 luni, prim-ministru a fost Victor Viorel Ponta. Din acești 10 ani. Deci 4 ani, plus 2 ani și 8 luni, fac 6 ani și 8 luni. Și au mai rămas 3 ani și 4 luni pentru guvernul Boc. Din acești 3 ani și 4 luni, un an, Victor Viorel Ponta a fost membru în guvernul PDL-PSD. Mai rămân 2 ani și jumătate de regim. Dacă socotim bine. Și asta vă poate explica, poate, bătălia cumplită pe care am avut-o cu un Parlament care tot timpul mi-a fost ostil, pur și simplu pentru că începuse să funcționeze justiția. Deci minciuna asta în care 4 ani premier a fost Călin Popescu-Tăriceanu, 2 ani și 8 luni din mandatul meu a fost Victor Viorel Ponta, 3 ani și 4 luni a fost guvernul Boc, din care un an PSD-ul a fost în interiorul guvernului Boc. Despre ce regim vrea să vorbească domnul Victor Viorel Ponta? Trebuie să fii caragios, să crezi că toți românii sunt ca tine. Da, copiat. Ca tine mincinoși, am vrut să spun. Sunt câteva lucruri pe care aș vrea să le spun legat de mandatul meu de 10 ani, pentru că poate aveți nevoie și dumneavoastră să explicați de ce sunteți parteneri cu mine și poate află și Victor Viorel Ponta ce s-a întâmplat în cei 10 ani de mandat ai mei. Aș putea să vă vorbesc câteva zile, că 10 ani îți trebuie câteva zile să le povestești. Dar nu pot să nu menționez câteva lucruri. În 2004 am luat țara de la Ion Iliescu și Adrian Năstase, așa cum am luat-o. În 2007, cu mine președinte, țara a intrat în Uniunea Europeană. Nu era nici Ponta pe acolo, nu era nici Ion Iliescu și nici Adrian Năstase. Când am semnat în 2005 acordul de aderare la Uniunea Europeană, iar la 1 ianuarie 2007 am devenit membri ai Uniunii Europene. Poate că regim negru înseamnă fapt, după Victor Viorel Ponta, înseamnă faptul că am semnat parteneriatul strategic cu Statele Unite, parteneriatul strategic pentru secolul 21. Poate pentru dânsul este un element de regim Băsescu, regim negru. Regim care a făcut rău țării. Pentru mine este un element de mândrie. Poate faptul că am semnat parteneriatul strategic cu Marea Britanie. Pentru dânsul poate este un exemplu negativ. Pentru mine este un element de mândrie a mandatului. Poate consideră că este un regim care a făcut rău țării pentru că am semnat parteneriatul strategic cu Polonia,
cu Turcia, cu Coreea de Sud, iar cea din urmă a avut ca efect deblocarea situației cu DEU și posibilitatea ca Ford să investească la Craiova. Poate pentru dânsul acestea sunt lucruri rele. Pentru mine sunt elemente de mândrie. Poate pe pro-chinezul Ponta, mai anul trecut erau valuri de investitori chinezi. Îi făceau de toate, și autostrăzi, și reactoare nucleare, și nici nu mai avea nevoie de America, ba îi dădeau și armament să se apere. Pentru mine este un element de mândrie că am aprobat și că la terminarea mandatului baza de rachete de la Deveselu era în curs de construcție. Poate pentru Victor Viorel este îngrijorător faptul că am aprobat baza americană de la Mihail Gogălnicianu, unde astăzi sunt 1000 de pușcași marini gata să participe la apărarea României, dacă este cazul. Pentru el este un lucru rău. Pentru mine este un lucru de mândrie. Poate că îl deranjează faptul că mi-am permis să condamn comunismul. Și să-l consider un regim ilegitim și criminal. Pentru el poate este un lucru rău, făcut în timpul mandatului meu. Pentru mine este un element de mândrie. Poate îl deranjează că s-au predat cele 3 milioane de dosare ale românilor făcute de fosta securitate. El poate îl deranjează. Pentru mine este un element de mândrie. Poate că pe Victor Viorel îl deranjează faptul că în timpul mandatului meu s-a câștigat procesul de la Haga și România are o suprafață mai mare cu 10.000 de kilometri pătrați în Marea Neagră. Acolo s-au găsit gaze. România are perspectiva independenței energetice. Sigur, pe Victor Viorel poate îl deranjează. Pentru mine este un element de mândrie. Poate că pe Victor Viorel îl deranjează că am primit o țară în care justiția era la cheremul politicienilor și am lăsat o țară în care politicienii cam sunt la cheremul justiției. Este posibil să-l deranjeze. Eu sunt convins că mi-am făcut datoria și repet, fără a spune că avem o justiție perfectă care nu dă greș. Însuși DNA-ul spune avem o rată de eșec de 10%. Și oricine se gândește, dacă 10% din 4.000 de oameni, 10% sunt 400 de oameni acuzați inițial pe nedrept. Dar sunt convins că vor ajunge și la 1% rată de eșec. Dar era mai bine când tremurau politicienii, când tremurau procurorii de teama politicienilor? Nu era mai bine. E mai bine să tremure politicienii de teama procurorilor. E mai sănătos pentru țară. Asta nu-i place lui Victor Viorel. Eu o consider un lucru cu care mă mândresc. Nu vreau să-i aduc aminte că în timpul mandatului pe care îl blamează atât, România a dobândit 4 noi coduri pentru justiție, România are o nouă lege a educației, România are o nouă lege a pensiilor și trebuie să știe că indexările de la 1 ianuarie se dau pentru că există această lege din timpul lui Boc, pe care îl persiflează mereu, dar poate află și pensionarii care sunt întârziți încă. Poate lui Victor Viorel nu-i place că s-a liberalizat în mandatul meu și tot împreună cu Boc
Piața forței de muncă. Sigur. Nu-i puțin lucru. A fost un act politic extrem de dificil, în care știam că ne vom îndepărta liderii sindicali, dar în același timp știam că este necesară României pentru a nu cădea în păcatul șomajului de 2 cifre. Și am făcut-o. Poate pe el îl deranjează. Era una când manipulau centralele sindicale și alta astăzi când nu mai e atâta putere la sindicate. Și aș mai aduce aminte câteva lucruri care s-au întâmplat în cei 10 ani. Anul 2014, la sfârșitul anului 2014, eu mi-am preluat mandatul. Inflația era 11,9%. Am predat mandatul în decembrie 2014, 10 ani mai târziu. Inflația 1,07%. Altă țară, altă economie. Miliarde de euro. În 2014, 150,2 miliarde de euro. Poate asta nu-i place lui Victor Viorel, dar economia românească a crescut de 2 ori și jumătate. S-a dublat plus încă jumătate. Poate Victor Viorel nu-și aduce aminte că în 2004 rezerva valutară a României era de 17 miliarde. La plecarea mea a fost de 32 de miliarde de euro. Nu mai aduc aminte și exporturile. În 2004, cu domnul Iliescu și cu domnul Adrian Năstase, România a exportat în valoare de 10 miliarde de euro. În 2014, România a exportat 47 de miliarde de euro. De 4,7 ori mai mult. E Victor Viorel, ce-am făcut eu rău în țara asta, frate? În afară de faptul că n-am făcut compromisuri cu veștile din partide. Ce rău v-am făcut? Știu de ce mă urâți. Că n-am făcut compromisuri cu voi. Nu le voi face nici de acum înainte. Am dat acest răspuns în fața dumneavoastră ca să știți că parteneriatul nostru are o bază solidă. Sunt un om căruia nu este rușine de mandatele lui, chiar dacă are regrete, că pe timpul crizei am fost nevoit să susțin măsuri extrem de grele. Dar i-am făcut pe români să nu fie umiliți. Uitați-vă la o țară care n-a făcut ce trebuie. Unde ne ducem în concediu în vară? Grecia. Uitați-vă puțin și în Portugalia și mai uitați-vă puțin și în Spania. N-au luat măsurile care au trebuit luate pe vârful de criză în 2009-2010 și astăzi se târâie. După măsurile din 2010, România a trecut la interval de 16 luni pe creștere economică. Am fost țara care a trecut aproape cel mai repede de la depresie și a reluat creșterea economică. Și vă rog să mă credeți că, deși știu că românii n-au înțeles și n-au acceptat acele măsuri și poate că sunt greu de acceptat, dar astăzi am conștiința împăcată că am făcut ce a trebuit pentru ca România să nu rămână o perioadă îndelungată în băltirea unei crize. Sigur, o să vedeți o groază de deștepți și ați și văzut la televizor care spun, dar se putea face și altfel, dar era mai bine altfel. E ușor a scrie versuri când nimic nu aia spune. Când nu ai responsabilitatea soluției,
te poți duce la televizor să spui ce vrei. Dar când știi că vrei ca țara să treacă repede printr-o situație grea și ai responsabilitatea soluției, nu mai este decât ori îți asumi, ori mai bine pui mandatul jos și pleci. Iar eu mi-am asumat aducerea țării la cheu liniștit. Vă mulțumesc mult! Vă mulțumesc mult partenerilor! Știu acum că niciodată nu e prea târziu să te strici pădure și să-mi faci cămașă, din gură ta cămașă. Iar la vedere acasă, să mă rătăcesc că lume nu mă lasă. Iar la vedere acasă, să mă rătăcesc că lume nu mă lasă. La revedere. Unde-i domn profesor?